în propriul careu pe Constantin Grecu. Iar Ștefan Bărboianu, cel care a purtat banderola de timp de 2 etape cât Vali Lazar a fost suspendat, Bărboianu are șansa de a marca și el într-un derby de o asemenea importanță. Are șansa de a închide meciul la 3-0 pentru Dinamo. Bărboianu față în față cu Drăghia. Drăghia a apărat un penalti la meciul cu Botoșani din cupă. Bărboianu! Gol Dinamo! 3-0! Victorie concludentă mare al lui Dinamo în Giulești. 3-0! Gol marcat de Fane Bărboianu. Cordoș, Alexe și Bărboianu, marcatorii lui Dinamo din această partidă. Un gol care, iată, sporește nemulțumirea fanilor Rapidului. Noi revedem aici de neînțeles atacul lui Mera asupra lui Grecu și execuție precisă a lui Bărboianu. Drăghia a fost aghicit colțul, a fost pe minge, cum se spune, însă execuția lui Bărboianu a fost prea bună pentru a fi blocată. Vă spuneam, Drăghia a apărat un penalti la meciul cu Botoșani din